și la ăla, de exemplu, ce faci ăla pe la camion? Cum? Îi schimb roata, îi schimb cauciuc. Păi și dacă n-are un cauciuc la el? Îi iau de la mine. Ai, e de aici, prins de aici cu... Pregătit. Păi și la Livier, la cine? Da. Dar mai repede schimbi un cauciuc de camion la Livier decât unul mic. Ah. Acolo trebuie să-i dai... Cald. E chiar lângă crăpătură. Hai să te văd cum dai foc la prăvălie.